Bolnavii de cancer, sida sau schizofrenie nu vor mai primi o pensie minimă garantată, cum s-a întâmplat până acum. Aceștia vor face obiectul unei noi legi prin care vor primi o indemnizație socială. Mai mult decât atât, criteriile de acordare a pensiei de invaliditate au suferit și ele schimbări. De acum, cei care vor să primească pensie de invaliditate trebuie să fi cotizat cel puțin 15 ani la sistemul public de pensii. Potrivit noii legi, pensia de invaliditate se cuvine persoanelor care și-au pierdut total sau cel puțin jumătate din capacitatea de muncă din cauza accidentelor de muncă și bolilor profesionale, neoplaziilor, schizofreniei și SIDA sau bolilor obișnuite și accidentelor care nu au legătură cu munca. Camera Deputaților a aprobat legea după ce deputații au admis un amendament al UDMR inițial respins de Comisia de Muncă. Acesta prevede că cei care suferă de handicap grav se pot pensiona la realizarea unei treimi a stagiului complet de cotizare. Legea a trecut de ambele camere ale Parlamentului, iar pentru a intra în vigoare mai trebuie promulgată de președintele țării.